cum se vede, ninge abundent și la Drăgășani, ca și în tot sudul țării. Primăria municipiului Drăgășani încearcă să facă față situației, deși nu prea au cu ce. Cum vă descurcați cu dezăpezitul? E greu? E greu. A trecut vreun utilaj de la primărie, ceva pe stradă pe aici la dumneavoastră? Nu trecut nimic. La primăvară. S-a dat colțul ierbii. Să trăiți, cum vă descurcați cu zăpada? Ne descurcăm. Merge treaba? Merge. Un francez care vine să dezăpezească românii. Postul francez. În Franța e la fel zăpadă așa? Am mai văzut zăpadă? Un pic la fel, prin anumite locuri. Și acolo ce face lumea când e zăpada mare? Au utilaje, nu se compară cu noi. Au utilaje, sunt structuri special plătite pentru dezăpezire. În caz de calamități, sunt măsuri luate dinainte, nu ca la noi. Pe noi ne surprinde iarna întotdeauna. Din păcate. Cum vă descurcați cu zăpada? Greu. De când dați la lopată? Dați dimineața. Și se cunoaște ceva? Nimic. Că dacă ninge iar, pe o parte dai, pe o parte să pune. Ați înghețat? Am înghețat, cum sunt. Lorina Ancuța, șef formație Spații Verzi, gunoaie și zăpadă azi, de la DSP Drăgășani, Primăria Drăgășani. Cum vă descurcați pe zăpada asta? Ce să vă spun, ne descurcăm destul de greu. Avem formațiuni de oameni de la legea 416, avem echipa noastră de la Spații Verzi, facem trotuarele, avem tractoare care aleargă și ele continuă, dar după cum vedeți și dumneavoastră, ninge continuu. E bine că totuși Dumnezeu ne-a ajutat mult, că nu e ca în alte părți. Încercăm și noi să facem tot ceea ce e posibil, dar cerem și sprijinul cetățenilor care au spații comerciale să facă și să ne dea ajutor să facă în fața spațiilor curățenie, să înlăture zăpada. Spuneți-ne, câți oameni sunt în comandamentul de iarnă, să zicem așa, aproximativ? Păi, suntem toți angrenați în această acțiune, de la domn primar Nedelcu până la domn director Agapescu, plus DSP-ul, plus toți care, tractoare și așa mai departe, suntem angrenați în această acțiune să ducem la bun sfârșit și cetățeanul să fie mulțumit de noi. Noi am fost și pe anumite străzi mai lăturanice ale Drăgășanului, în satele vecinate, în Zlătărei, Sunt străzi care nu se poate circula pur și simplu, să ajunge și pe acolo. Și noi încercăm să cuprindem tot cuprinsul, să facem curat pe tot cuprinsul municipiului. A cerut ajutor și unității de jandarmi sau deocamdată nu? Deocamdată eu nu sunt informat de problema aceasta, dar vă pot spune mai târziu. În anii trecuți v-au mai ajutat cei de la jandarmi? Da, cei de la jandarmi au fost continui, am văzut și acum câteva zile. Urbanul, de asemenea, prin domnul Cornel, are grijă ca și dânsul să facă în așa fel încât să ieșim cu bine cu această acțiune. Sărmâna, cum vă descurcați așa prin zăpadă? Nu știu, ia uite, mă, abin not. Un utilaj ceva a trecut pe aici? Nu, de dezăpezire ceva? Nu trecut niciun utilaj, trecut o mașină încolo decât. Picea nu trecut nimic. Sărmâna, doamnă, cum vă descurcați cu dezăpezitul? Aoleu, nu mă întrebați. Foarte greu. De la primărie pe stradă a trecut ceva deocamdată? Nimeni, nimic.
tractor, două cu un plug după ele, nu prea faci față. Locuitorii municipiului Drăgășani au ieșit și n-au prea ieșit să ajute autoritățile locale la dezăpezit. Suntem aproape sinistrați. De la Drăgășani pentru Etalon TV, Dudu Roșca.